Astăzi ar trebui să ne oprim. Care antonimul la cuvântul sinonim? Ori mai bine ar fi să afle cum e când e bine. Dacă nu găsești răspuns, îl găsești la mine. Pentru că deja sunt mică și am înțeles. La ce vârstă am împlinit 3 ani. Mamă, ce succes! Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de că nu te întresta. Ei, hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să nu mergi, număr